Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face o citire generală, colectivă, dar care va avea variante. Grupul cu numărul 1 și grupul cu numărul 2. Vă explic imediat despre ce este vorba. Dar înainte de toate, vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, sprijin și suport, celor care sunteți parte din comunitate și v-ați abonat deja, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele și cu modul meu de a lucra, vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip, fi notificați și în viitor când voi mai încărca și alte videoclipuri. Singurul motiv pentru care vă rog să interacționați, să lăsați mesaje, să apăsați butonul de like este acela că algoritmul din YouTube doar așa poate lua în considerare aceste mesaje și le poate răspândi către cei care rezonează cu ele. Pe data de 8 mai se produce și luna nouă din Taur, așa că se potrivește totul foarte bine. Veți găsi detalii despre luna nouă din Taur în citirile pe care le-am făcut pentru această lună, pe care vă invit să le vizionați dacă nu ați apucat să o faceți deja. Și am ales să fac acest lucru și să nu fac etalare pe zodii, pentru că îmi plac și talismanele și știu că și vouă vă plac și într-o etalare pe zodii nu am cum efectiv cu spațiul și cu timpul să desfășor toate aceste lucruri. Abordarea mea este una destul de holistică și aici, în mesajele pe care vi le transmit, sunt mesaje și informații de pretutindeni, nu doar din tarot, nu doar din numerologie sau din astrologie. Le combin eu în așa fel încât voi să puteți avea parte de o imagine cât mai clară și cât mai apropiată de contextul actual în care ne desfășurăm viețile. În acest moment prezent îl avem pe Pluto retrograd în Vărsător. Și aici ne vorbește despre contribuția noastră în societate, despre simțul civic, despre faptul că trebuie să fim din ce în ce mai atenți la ce se petrece în jurul nostru, pentru că noi avem nodul nord în Berbec, să ne căpătăm independența, individualitatea, să ne știm eul autentic, dar suntem parte dintr-un întreg, dintr-o societate și dintr-o comunitate. Astfel că dacă binele nostru încurcă binele celorlalți, nu este întocmai potrivit, să spunem așa, și atragem după sine consecințe. În acest moment în Taur avem Venus, avem Soarele, avem Uranus, Jupiter și Luna nouă. Este o combinație foarte puternică pentru că această lună nouă, așa cum am explicat în citirile din luna mai, activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter în Taur. Taurul este semnul care ne vorbește despre planul fizic, despre confort, despre materie primă, despre siguranța noastră și lucrurile pe care noi punem preț. Se regăsește în astrologie în casa a doua, iar această casă a doua vorbește și despre banii lichizi și despre ce fac eu și cum îi câștig, cum trăiesc practic, cum supraviețuiesc. Acea conjuncție dintre Uranus și Jupiter amplifică ceea ce găsește în casa a doua fiecăruia dintre voi. Și casa a doua poate fi văzută foarte ușor, mai ales dacă vă știți ascendentul. Este a doua casă de la ascendent. Bun, vorbim despre resurse materiale, dar și despre senzualitate și despre stimă de sine. Cu cât stima noastră de sine este mai ridicată și noi mai integri, mai capabili să ne purtăm singuri de grijă, cu atât o putem face și cu ceilalți. Iar această conjunctură a momentului prezent ne împinge către crearea de comunități și către un simț civic desăvârșit. Pentru că nu putem supraviețui singuri, altminteri, întreaga lume s-ar transforma într-o junglă. Și nu asta ne dorim, să fim care pe care, pentru că am ajunge într-un conflict major. Deși poate asta se vrea, însă noi, ca și majoritate, noi, oamenii, contribuim la câmpul de energie sau la mentalul colectiv, unde noi trimitem gânduri și de unde se răsfrâng asupra noastră, chiar dacă noi nu înțelegem acest concept, poate abstract pentru mulți dintre noi. Așadar, luna nouă în Taur, ce materializăm noi acum? Nodul nord este pe 15 grade Berbec. Cine ești tu depinde de bunăstarea ta materială, te raportezi la tine ca la cineva bogat sau sărac. Contează pentru tine ce spune societatea despre
avuție, bogăție și prosperitate sau contează cât de puternic ești tu? Pentru că aici se regăsește un concept foarte puternic pe care l-au dezbătut niște autori de-a lungul timpului. Nu știu să vă dau exact numele acum, dar dacă veți căuta pe Google în tocmai așa, veți găsi asocierea dintre bani și timp, dar și dintre bani și om. Pentru că dacă noi nu lucrăm, nu se produc bani. Deci banii sunt energie. Tu, cu cât ești mai puternic, mai sănătos, te simți mai confortabil în pielea ta, cu atât ești și mai prosper. Poți fi mai prosper în această viață. Cu cât te înțelegi mai bine, te apreciezi mai bine și ți este mai bine ție în corpul tău fizic, cu atât vei avea parte și mai mult de oameni care să vină lângă tine și să ai o viață plină de armonie. Tot în acest timp îl avem pe Saturn în Pești, îl avem pe Neptun la 29 de grade, care este un grad destul de critic și acolo Neptun își face de cap în Pești și încearcă așa să ne ajute pe de-o parte, dar pe de altă parte ne lansează și foarte multe proiecții în mental. Este important în aceste zile să fim cu picioarele pe pământ. Nu mai vorbim despre faptul că și Venus este în Taur și este însăși guvernatoarea acestui semn. Asta înseamnă că atrage bani, senzualitate, puteți cunoaște pe cineva subit și așa mai departe. Sau puteți avea foarte multe oportunități la nivel financiar, orice ar însemna această oportunitate pentru voi, pentru că situațiile sunt diferite pentru viețile fiecăruia dintre voi. Să vedem așadar. Acesta este un tarot egiptean, iar acesta este un tarot clasic, Rider-Waite. Uite, avem împărăteasa și 5 de monede. Nu vă ghidați după asta neapărat, încercați să vă folosiți intuiția, cum credeți voi că este mai bine. Motivul pentru care nu etalez cu 3 grupuri este următorul. 1 nu depinde de 2, 2 nu depinde de 1, dar 3 depinde și de 1 și de 2. Și atunci o etalare cu 3, să știți că nu ar avea o energie foarte clară și nici nu ar fi foarte elocventă. Este strict punctul meu de vedere. Bun, să începem cu numărul 1. În momentul în care eu m-am uitat la hartă, astrograma ne arăta un ascendent în Berbec, deci este clar un început. Să vedem cu ce are legătură pentru voi. Avem aici numărul 33, care este un număr maestru și care vorbește despre faptul că poți avea coloană vertebrală, că poți avea mai multă încredere în tine, că ești capabil și ai toate funcțiile motorii, dar și sistemul nervos funcționează bine, deci ai tot ceea ce îți trebuie pentru ca tu să reușești să inițiezi acum ceva care îți aduce stare de bine, confort, sănătate, prosperitate, dar și poate o relație armonioasă în viața ta. Vorbim aici despre capacitatea de a respira, de a fi liniștiți și este o infuzie de energie foarte puternică. Unii dintre voi puteți avea parte de conștientizări destul de profunde în legătură cu provocările pe care le aveți sau în legătură cu situațiile de viață pe care le traversați acum. Să continuați să faceți ceea ce faceți, dar de la zi la zi să încercați să vă îmbunătățiți și mai mult. Într-o relație de iubire acum, situația pare să fie un pic flambată sau are nevoie de o restaurare, de o resuscitare acolo. Și aici avem numărul 14, temperanța, care ne vorbește despre a fi într-o misiune. Deci misiunea voastră în perioada următoare, pentru că această lună nouă activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter, care deschide un ciclu destul de puternic de viață. Nu este tocmai întâmplător cum se așează într-o astrogramă sau pe cer energia în acest moment. Avem capacitatea de a construi o lume mai bună și aici nu spun pur și simplu la voia întâmplării. Vorbim despre o relocare pentru unii dintre voi. Vorbim aici despre a fi în căutare. Vreau să știu ce este bine pentru mine să fac în perioada următoare, către ce mă îndrept. Asul vostru din mânecă este diplomația, liniștea interioară și încrederea. Nu credința, încrederea.
încrederea că puteți depăși acest lucru. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o mică furie aici care are de-a face cu faptul că cineva v-a lăsat în spate sau că la nivel așa de societate vă simțiți un pic pe din afară și acest moment, acest cadru vă aduce vă oportunitatea să vă recreați viața și să vă reintegrați social, profesional, amoros. Șoimul. Abilitatea de a te autodepăși, în primul rând pe tine, însuți sau însăți. Și despre faptul că ai nevoie să-ți îmbunătățești tu skill-urile, să faci ceva în plus față de ceea ce faci acum, dacă vrei să reușești sau să te simți mai bine. Fie să te vindeci, fie să lucrezi cu tine, fie să te înțelegi mai bine, fie să înțelegi pe ceilalți. Toate aceste lucruri au legătură cu eu-ul tău supraconștient, cu versiunea ta înaltă, să spunem așa, capacitatea ta de a trece peste spațiu și timp și de a te conecta la sursa originală de energie. Să vedem, în zona relațiilor avem asul de cupe și 2 de monede, planul material, avem pajul de spade și 5 de cupe și în zona planului emoțional avem moartea și 6 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, uite, oportunitatea de a cunoaște pe cineva. Aici este vorba și despre propria voastră vindecare, despre stima voastră de sine, pentru că acest 2 de monede vorbește și despre interacțiunea dintre voi și ceilalți, unde aveți tendința de a absorbi, de a lua personal ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Poate fi vorba și despre faptul că aveți de ales sau veți avea cumva de ales între două lucruri pe care le iubiți voi foarte mult. Fie ideea de a avea o relație cu cineva, fie cariera, fie ceva ce vă place vouă. Poate fi vorba și despre faptul că, în funcție de ceea ce veți decide voi în perioada următoare, veți putea cunoaște pe cineva mai devreme sau mai târziu. Cei care sunteți în relații deja formate. Aici este o perioadă prin care vreți să fiți mai buni, vreți să vă împăcați, vreți să analizați sau sunt niște discuții pentru unii dintre voi despre cum să faceți să treceți peste. Ori peste o discuție, ori peste o ceartă, ori peste lipsa aceasta de pasiune, ori peste faptul că poate nu v-ați înțeles recent și acum stați pur și simplu față în față și faceți planuri. Vrem să reușim, trebuie să trecem peste mări și peste țări și vrem să ne asigurăm că toată lumea este bine. Deci poate urma o perioadă în care voi, ca și cuplu, să aveți de luat niște hotărâri importante pentru voi și familia voastră, prin care să vă asigurați practic că toate micile detalii sunt bifate astfel încât ulterior să nu ajungeți într-o situație care se flambează mai tare. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceasta de separare, există o răscruce de drumuri, există un factor decisiv aici. Asta înseamnă că există o oportunitate la un moment dat de a discuta, de a trage o concluzie, însă factorul decisiv va fi în acel moment când se va produce cel mai probabil această răscruce de drumuri, acest nexus point, da? Un punct din care să vedeți ce faceți. Există potențial, să-i spunem, de împăcare, dar va conta foarte mult ceea ce gândiți voi cât și ceilalți. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că cineva acum se gândește, are de ales între voi și altcineva sau între voi și carieră. Turnul. O iubire care poate apărea subit. Da, pentru că Venus stă acolo lângă Uranus și Venus cu Uranus poate aduce iubirea vieții și iubire la superlativ, dar deopotrivă este și cu năbădăi, este și fulgerătoare, așa, exact ca și turnul. Poate fi vorba pentru cei singuri aici despre a vă întâlni alesul, dar în egală măsură să simțiți așa că vă trăznește din cap până în picioare. Deci poate fi ceva extrem de șocant care să vă ia pe nepregătite, să spunem așa. Și apoi voi să fiți puși într-o postură de a alege. Sau poate omul pe care îl întâlniți va avea o alegere. Voi să fiți așa ca un trăznet, ca o săgeată în viața lor și să fie nevoiți,
ei să aleagă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre o schimbare majoră, relocare, despre a vinde un imobil sau ceva ce se petrece la voi acolo în familie. Și este o schimbare totală, majoră. Deci să aveți grijă voi cei care ați ales acest grup. Dacă sunteți într-o relație deja formată, în primul rând să evitați cearta și nervii. Aveți aici temperanța. Să fiți diplomați și voi și partenerii voștri și dacă voi mă ascultați, înseamnă că la voi este cheia pentru acest armistițiu, în cazul în care ar putea apărea un conflict. Să aplanați conflictele de la nivel foarte umanitar, să înțelegeți printr-o perspectivă foarte înțeleaptă dinamica, să vă uitați și la voi și la partenerul vostru de viață, așa ca la un întreg, nu doar la voi sau nu doar la partenerul vostru de viață. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate veni această perioadă cu o surpriză, ceva complet neașteptat și să fiți cu băgare de seamă, pentru că dacă nu sunteți complet vindecați, voi și oamenii de care v-ați despărțit, poate ieși cu scântei aici. Și avem un magician, totul este posibil. Universul vă pregătește ceva, vă pregătește niște surprize care pot oferi o turnură de situație înălțătoare, dar care la nivel spiritual poate avea și acest sens de a vă ajuta să vă vindecați, să vă ridicați nivelul de conștiință. Deci poate fi întâlnirea voastră cu cineva complet nou în viața voastră, poate fi vorba despre armistițiu, despre a ne împăca. Atenție cei care sunteți în cupluri, da? Să nu vă ia această pasiune pe repede înainte și să vă treziți că luați niște decizii de moment, să vă controlați puțin gândurile. Acesta este Mercur, care este încă în berbec, deci acționează foarte irascibil și rapid, iar pe 15 mai va intra în Taur, unde se va domoli puțin așa. Deci să aveți răbdare, pentru că este o energie destul de accelerată în aceste zile. Suntem încă cu planete acolo în berbec, unde este mult foc și acțiune. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, se poate întâmpla să vă întâlniți sau să comunicați pur și simplu. Și aici avem suflete gemene. Nu mă duc într-acolo, însă Pluto, învărsător acolo, va uni și va pune față în față oamenii care sunt practic parte din aceeași structură energetică și au o treabă unul cu celălalt, tocmai pentru a recrea societatea. Cea în care trăim noi acum se duce de râpă, s-a dus de mult și trebuie, prin puterea noastră de manifestare, să o punem la loc, să creăm o lume mai bună. Așa că veți avea, uite aici, perioade în care să reflectați profund. Această lună nouă va aduce și iubire, va aduce și prosperitate unora dintre voi, dar va aduce preponderent genul acela de întâlnire odată în viață pentru unii dintre voi sau salvarea căsniciei pentru alții dintre voi. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie și divorț cu turnul acolo. Depinde de contextul vostru, pentru că sunteți mulți și aveți viețile diferite. Dar una peste alta mă bazez pe energia momentului prezent, unde Pluton în retrogradare învărsător vrea eliminarea atașamentelor. Deci orice este posibil aici, mai ales că în viață există mereu două posibilități. Ce vreți voi, vrea și partenerul vostru. Întâlniți pe cineva exact așa cum sunteți acum, dacă nu sunteți vindecat. Va veni cineva care nu este vindecat. Cei de care v-ați despărțit, dacă voi aveți un anume tipar de gânduri, să fiți convinși că la fel gândesc și ei și tot așa. Deci totul depinde de voi, voi sunteți catalistul, voi sunteți cei care se înalță. În această zonă a planului material, pajul de spade vine cu nevoia de a ne îmbunătăți, cu nevoia de a studia, cu nevoia de a face mai mult, cu nevoia de a fi mai metodici. Și aici este un 5 de cupe care vorbește despre regret. Regret că nu am avut șansa cândva să fac ceva anume sau regret ceva anume. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o apăsare cu unul dintre copiii voștri sau copilul vostru care pare că nu reușește să pornească din loc. Orice ar însemna asta pentru voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre lipsa creativității, despre blocaj, așa, la nivel de creativitate, nu știu ce să fac. Cu încredere înainte. Vedeți ce să faceți? Să
Porniți în această călătorie a dezvoltării voastre personale pentru că apar oportunități, dar trebuie să mișcați energia, practic să vă mișcați din loc. Asta vă spun aici cărțile. Vedem mai departe. Unii dintre voi puteți fi acum puțin supărați pentru că nu primiți niște vești. Nu le primiți pentru că acele vești în acest moment nu v-ar ajuta de fapt. 3 de monede, uite. Poate unii dintre voi vă doriți un loc de muncă. Acest loc de muncă poate veni către voi, dar ieșiți din această vibrație a regretului. Pentru alții dintre voi vă gândiți că nu vă ajung banii, dar nu plecați de la locul de muncă să căutați ceva mai bun. Pentru că, din nou, pe sezonul Taurului, nu cred că sunt suficient de bun. Cine mă mai ia pe mine, cine mă angajează pe mine? Ei, dacă voi vă ridicați skill-urile și mai citiți, vă mai educați, vă ia. Uite, 7 de bâte. 7 de bâte vă spune că trebuie să faceți mai mult puțin pentru că voi puteți atinge acea prosperitate și acea șansă unică pe care ne oferă acum Uranus și Jupiter. Deci sunt șanse de reușit aici. Pentru alții dintre voi poate fi o scrisoare, o notificare, o discuție cu vreun distribuitor, ce nu vă convine, dar lucruri pe care voi trebuie să le clarificați. Spiritualitate. Să înțelegeți că voi sunteți banii. Voi sunteți banii. Dacă nu sunteți voi, nu sunt nici bani. Deci, voi sunteți banii. Și atunci, cu cât sunteți mai încrezători, vin și banii. Și știința. Să vă îmbunătățiți aptitudinile, să studiați ceva, să faceți ceva, să citiți ceva. Pentru alții dintre voi să învățați, vedeți, să folosiți energia. Energia este strâns legată de bani. Energia banilor este strâns legată de stima de sine. Vă merge bine acasă, vă merge bine și la serviciu. Dar acasă în sensul de sunteți bine voi cu voi, sigur că vin și banii. Iar în zona aceasta emoțională, uite, avem moartea, care înseamnă transformare, și 6 de monede, cât dai aia primești. Ca să primești mai mult, trebuie să și dai mai mult. Ce să dai dacă tu nu ai? Dai înțelepciune, te ridici și devii înțelept. Și atunci, în câmpul de energie, se duce înțelepciune și înțelepciune vei primi idei geniale, lucruri la care înainte nu te gândeai. La nivel de sănătate, aici este ceva legat de stomac, poate pentru unii dintre voi. O veveriță, energie, să pun bani deoparte, vedeți, să dau drumul la lucruri, să zic, oh, ce bine că am avut bani să plătesc factura asta, banii se întorc la mine pentru că îi merit. La nivel de sănătate este ceva legat de stomac, de aparat reproducător, de colon, să aveți grijă. Deci aici este Scorpionul și Fecioara. Fecioara are legătură cu stomacul și Scorpionul cu organele genitale, dar și cu expulzia toxinelor din organism, colonul. Atenție la provocările acestea, la digestie, la ce țineți voi. Vedeți că am avut cuvântul ăla în care spune acumulez, vreau să acumulez, strâng în casa mea de toate, așa, și nu-mi vine să le dau. Încercați să dați drumul la atașamente, faetonul, pentru a putea avea parte de progres. Și 4 de spade. Liniștiți-vă puțin și să vă fie clar în minte unora dintre voi că puteți, de fapt tuturor, dar unii dintre voi chiar aveți o forță extraordinar de mare. 4 de spade aici vine și cu odihnă, cu vindecare. Există vindecare. Ia uite, și 10 de monede. Bani, familie, viață bună. Când noi suntem liniștiți, întreaga lume se liniștește. Viață bună. Ficatul, furia, vedeți? Cum am simțit mai devreme, furia nu ajută. Mergeți mai departe, treceți peste, faceți mișcare, scoateți furia din suflet. Și profesorul, învățătorul, fie să luați viața de până acum, să învățați din ea, dar, atenție, credința. Degeaba spunem noi, Doamne ajută, pentru că nu ne bagă și în traistă. Toată materializarea se face prin astea două mâini, prin energia noastră, prin inițiativa noastră. Stând noi așa pe fotoliu, nu o să se schimbe nimic. Aici, uite, la nivel de sănătate, cereți ajutorul familiei. Unii dintre voi vă puteți externa din spital sau cineva
din familia voastră, dacă a fost internat, se poate externa. Pe de altă parte este furia aici, pe care trebuie să o vindecați. Atenție și la ficat. Uite, stima de sine. Taurul. Pentru că puteți acum, ca această lună nouă, să dărmați tiparele vechi și lipsurile. Statuia libertății. Eliberarea. Și aici avem o scrisoare. Te iubesc. Să vă iubiți pe voi înșivă și apoi veți vedea că și oamenii din jur vă iubesc. Uite, o călătorie, o relocare, o mutare pentru care aveți sprijin și este un fel de undă verde, o puteți face. E bine așa. Și copacul vieții, sănătate, la care trebuie să lucrați poate puțin. Atenție la ce spuneți că materializați, uite, din copilărie. Poate pentru unii dintre voi va pasa aici ceva legat de un copil cu care ați vorbit, v-ați înfuriat pe un copil sau voi sunteți un copil furios de fapt în sufletul vostru și trebuie să vă iubiți și voi pe voi înșivă, dar să înțelegeți că și părinții, neamul, familia, cine ne-a format pe noi, atât au putut să facă, atât s-a putut. Acceptarea e prima cheie. Niște calcule și aici avem un 0. Totul e posibil. Sunteți pe 0. Nici în minus, nici în plus. De acum puteți crește. O vizită pe care o puteți face sau o puteți primi. Uite pe sezonul Taurului acum. Poate fi o întâlnire, da, o reușită alături de partenerul vostru de viață. Iar dacă sunteți singuri, să vă întâlniți perechea. Aici sunt niște acte pe care le puteți face. Uite, acte pentru, atenție, divorț sau acte pentru ce aveți voi în viețile voastre sau pentru căsnicie. Poate fi niște acte care acum vă întorc cu un răspuns afirmativ, transformarea, cineva care este loial sau să apelați la un prieten bun, la un prieten drag pentru a cere ajutorul, pentru a ieși dintr-o anume situație. Aici avem un oftat, poate să fie acea surpriză a turnului. Avem Ungaria. Pentru alții dintre voi, atenție la articulații, atenție la stomac. Aveți nevoie de ceva, pansamente gastrice, să mâncați sănătos, să vă echilibrați flora bacteriană, fericit stomacul, fericit și capul. Cu cât lăsați oftatul mai repede, cu atât mai repede trece și durerea. Nu mai oftați. Respirați, dar nu oftați. Inițiala H și U. O reglementare este aici, o reglare. Se întâmplă la nivel energetic o reglare. Mulțumesc din suflet, vă urez o zi minunată, trec la următorul grup. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, să vedem ce aduce această zi, ce poate începe pentru voi acum. Ascendentul se regăsea în Berbec, deci este clar un început. Atenție să nu vă priviți, să nu luați hotărâri fără să vă gândiți de 2 ori înainte. Avem aici cărgărița, un simbol al norocului. Vorbim despre abundență pe care o puteți atrage acum. Vorbim despre stare de confort și despre dorințe care se pot îndeplini. Numărul 3 al copilului. Este nevoie de energie foarte, foarte pură aici, dar și de curiozitate. Curiozitatea voastră vă poate aduce foarte multă abundență. Este casa studiilor. Cu cât cercetați, cu cât citiți, cu cât comunicați mai mult, ceea ce aveți pe suflet, cu atât mai abundent și mai prosperi veți fi. Este vorba și despre o naștere. Poate auziți despre cineva că este însărcinată acum sau că vreun prieten devine tată sau poate voi aflați despre o sarcină. Aici avem compasul, numărul 22 și harta. Este momentul să descoperiți ceva. Pentru unii dintre voi, mai ales dacă sunteți semne de pământ, este momentul să porniți din loc sau să începeți să construiți, să puneți bazele unui proiect, bazele unui eveniment la care vă gândiți voi acum. Pentru alții dintre voi este o răscruce de drumul, este timpul să lăsați ceva deoparte. Poate fi un tipar, poate fi un comportament, poate fi o persoană, să renunțați la ceva anume pentru a putea construi un castel. Pentru alții dintre voi este căutarea adevărului sau se pot întâmpla niște lucruri care să vă ducă către adevăr. Orice ar însemna adevărul pentru voi. Și să vă faceți planuri. De fapt, să porniți ceva. Pentru voi este foarte pragmatică energia. Și aici avem vara, când totul este copt. Deci oportunități care
par să apară, sunt pe punctul de a apărea în viața voastră foarte repede. Pentru alții dintre voi este vremea să vă extindeți, dacă aveți un plan, să-l puneți în practică, să porniți să faceți ceva, să treceți de la stadiul de idee la stadiul de fapt real. Și în acest moment, uite, vi se spune planifică. Ok, te-ai gândit? Încep și fă planul, încep și pune bazele încet, încet. Pentru că pe măsură ce tu mai pui câte o cărămidă acolo, mai faci câte ceva pentru visul tău, lucrurile se vor așeza foarte repede în fața ochilor tăi. Vei avea parte de rezultate foarte bune, extrem de rapid. Să vedem zona relațiilor, faetonul și 9 de cupe. Planul emoțional, 7 de cupe și 5 de bâte. Am zis planul emoțional, le mut la planul emoțional și planul material. Dacă așa le-am zis, așa le-am zis. Eremitul și 2 de bâte. Așa trebuiau să iasă. Hai să vedem. Uite, în zona relațiilor, progres, așa cum vă doriți voi, cei care sunteți singuri. Dacă vreți pe cineva, începeți și ieșiți în lume sau pur și simplu nu vă mai gândiți la aceste lucruri. Fiți fericiți, fiți bine, fiți bucuroși cu tot ce aveți, cu viața voastră, cu absolut tot. Concentrați-vă pe voi și pe propria voastră dezvoltare personală și veți fi uimiți cât de repede și cât de ușor puteți întâlni pe cineva cu care să rezonați perfect. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici există o veste bună pe care o puteți primi. Aici există progres, înțelegere. Fie că vă înțelegeați anterior, fie că nu, fie că voiați să divorțați, fie că nu. Aici există înțelegere, puteți face aceste lucruri să funcționeze. În cazul în care aveți vreo complicație în cuplu, luați-vă ca timp până în vară să vă mai gândiți sau trasați-vă voi așa ca obiectiv vara ca anotimp, să vedeți despre ce este vorba, înainte ca frunza în copac să fie uscată. Pentru că veți fi surprinși de concluziile fericite, favorabile la care veți ajunge. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există aici un potențial de revenire, de înțelegere, de comunicare cu cineva de care v-ați despărțit. Să se întâmple așa cumva, amândoi să fiți în același loc, la aceeași oră. Sau să ajungeți la aceeași concluzie, nu neapărat să vă ciocniți unul de celălalt. 7 de cupe, trebuie doar să știți ce vreți, vedeți? Pentru că în acest moment voi vă căutați drumul, vă căutați traseul, să știți ce înțelegeți. Păi, potențialul cel mai mare este faetonul și 9 de cupe, să ajungeți acolo unde vă doriți. Dar cum? Păi prin propriile voastre alegeri. Hotărâți-vă odată ce vreți și până atunci ocupați-vă de voi, exact cum am spus, dacă sunteți singuri. Cei care sunteți în relații deja, trageți linie, vedeți ce se întâmplă în viața voastră. Sunt niște hotărâri care trebuie luate, sunt niște lucruri care trebuie făcute acolo împreună sau separat, cum vreți voi. Și de îndată ce luați acea decizie, intrați în 8 de cupe și veți păși către 9 de cupe, către împlinirea dorinței. Iar pentru cei care sunteți separați, mai durează un pic. Uite, acum este această energie confuză și lucrurile se aranjează. Mai durează doar un pic. Nu știu, mai traversați voi vreo stare, persoana respectivă vreo stare și puteți sta de vorbă. 3 de bâte, vine timpul și pentru cei singuri să întâlniți pe cineva și pentru cei care sunteți în perioada de separare. Desigur, dacă sunteți vindecați, să știți, pentru că 22 e un număr maestru și dacă nu aveți ce construi în această viață real, spiritual, lucrurile nu vor ține, pentru că Pluto acolo în perioada aceasta de retrogradare, mai ales în perioada de retrogradare, înlătură atașamentele, nu mai merg lucrurile ca înainte. Omenirea chiar acum se schimbă, pământul sub picioarele noastre în acest moment se schimbă, totul se schimbă și vom vedea în următorii 2-3 ani. Deci este momentul pentru ca voi să primiți abundența, voi să primiți ceea ce vă doriți, da? Să contribuiți la asta și să vă hotărâți ce vreți. Cineva vă așteaptă, partenerii voștri colaborează cu voi, persoanele de care v-ați despărțit și ele, cumva la rândul lor, sunt tot într-o căutare, tot într-o așteptare. Și aici avem cavalerul de bâte. Vi se spune cumva să vă temperați puțin, să așteptați un pic.
să vă hotărâți înainte de a acționa. Pentru că în acest moment această energie este cea a lui Mercur din Berbec și pe 15 mai intră în Taur. Ei, în Taur acolo sunt o grămadă de planete, da, avem Venus, avem Jupiter în conjuncție cu Uranus încă, avem Mercur când intră și el, avem Soarele. Sunt 5 planete, plus luna aceasta nouă în Taur. Deci, cumva, voi vă extindeți, vă duceți către ceea ce este al vostru și este pus deoparte. Cum ajungeți acolo este important, pentru că puteți ajunge la destinație, dar s-ar putea să ajungeți în altă destinație unii dintre voi. Aici cineva vă curtează pe unii dintre voi sau vă îndrăgostiți, apare pasiunea sau este despre lipsa pasiunii, despre lipsa chefului de viață pentru unii dintre voi. În acest moment relațiile sunt foarte tradiționale și au fost bazate așa pe vibrație joasă, iar de acum trebuie să ne elevăm modul de a fi. Să mai vedem. Sunt vești bune, dar nu vă grăbiți, nu accelerați și nu vorbiți din pripă, din nervi, nu fiți irascibili și impulsivi pentru că se aliniază toate lucrurile, ajungeți unde vă doriți. Karma, consecințe, vedeți, acesta este Mercur în Berbec și în Berbec acum avem nodul nord de la 15 grade, care este numărul diavolului. Ce vrem noi este vechi, trebuie să ne schimbăm punctul de vedere, ne schimbăm puțin. Pentru alții dintre voi sunt niște situații karmice, sunt niște consecințe la care trebuie să lucrați pentru a vă putea eleva, pentru a putea obține ceva mai bun. Și uite, perspectivă, să fii mai bine, fericire și minte limpede. Mintea limpede vine mai degrabă cu Mercur în Taur în curând acum, dar vă ajută și nodul nord, așa cum am spus în intro. Deci o perspectivă mai bună, o perspectivă de a ne înțelege mai bine, o perspectivă de a mă înțelege mai bine și o perspectivă mai clară de a ne împăca. Favorabilă energia. În zona planului material aici, eremitul vorbește despre a fi foarte metodic, a planifica lucrurile, 2 de bâte. În această etapă este despre a planifica. Fă-ți calculele, planifică, gândește-te bine la ce vrei. Pentru că se închide un ciclu sau te gândești dacă să închizi un ciclu, să-ți schimbi serviciu, să te relochezi din țară. Gândește-te bine, bine, bine înainte. Pentru unii dintre voi este revenirea acasă, pentru alții dintre voi este o excursie pe care vreți să o planificați. Ia uite, 2 de bâte din nou. Pentru voi, dragii mei, în zona financiară nu este timpul de acțiune și așa spune și cartea asta. Așteaptă, nu acționați orice ați vrea voi, nu vă dați demisiile, nu faceți o schimbare neapărat de astăzi pe mâine. Luați-vă toată luna mai de analiză, așteptați. Chestionați, pentru că veți vedea că veți avea o șansă, ce al vostru e pus pentru voi acolo deoparte, dar în procesul acesta de așteptare și planificare să intervină și îmbunătățirea aptitudinilor. 8 de monede, lucrează la tine, vin banii către tine, lucrează la tine, îți găsești un serviciu, așteaptă, dar mai lucrează la tine, la ce-ți dorești tu, la ce vrei tu, să înțelegi ce vrei, ce-ți dorești, nu acționa pripit. 10 de cupe, pentru că ți se îndeplinește. Totul este un proces, ai un pic de răbdare. Este un moment unic, deci conjuncția dintre Uranus și Jupiter este activată de această lună nouă. Vei avea o creștere, poți avea parte de o creștere, dar planifică acum, gândește-te la toate lucrurile și apoi fericirea ta. Implică aici conștientizare și să ne folosim mintea și rațiunea. Ia uite, parteneriate, un serviciu, sigur că da, caută bine, analizează bine toate oportunitățile, poate nu te-ai uitat suficient unde trebuie. Pe de altă parte, cere ajutorul sau nu te da bătut cu afacerea ta, ia-ți un partener. Parteneriat aici poate însemna și tu că te duci să studiezi ceva și prin această energie de grup acolo îți vin idei mai multe, este reușită. În zona planului emoțional, 7 de cupe de aici care a și apărut și 5 de bâte, conflict interior, neclaritate și cumva saturație. Vreau mai multe lucruri. La nivel medical, să vedem, la nivel medical sunt migrene, dar și bazinul, cumva multă emoție, multă nehotărâre, multă tristețe și această confuzie sau neliniște, anxietate, să spunem. Poate fi nu știu de ce sunt aici și alături de oamenii ăștia, nu știu ce se petrece cu mine. Păi da, e lipsă de curaj, este momentul să faci un pas înainte, în sensul că să te hotărăști.
să hotărăști tu măcar mental ce vrei să faci și cum vrei să acționezi. Sau poate un copil, poate o idee, poate creativitatea. N-ai avut creativitate până acum, ai avut blocaje. Ți s-a spus că nu poți, nu poți, nu poți. O viață de o viață. Poți, de acum poți. Ia uite, Regina de Spade. Să înveți să spui nu. Să te îmbunătățești. Pentru unii dintre voi poate fi vorba și despre divorț. Sau nu vreau să divorțez pentru că am copii. Ok. Atunci, ce e de făcut? Pentru alții dintre voi poate fi o discuție cu o femeie care vă apasă. Fiecare gândește cât poate. Nu-l putem schimba pe cel de lângă noi. Cineva care s-a purtat imatur și de la care acum vreți adevărul. Vine și adevărul. Și uite, veți avea o alegere de făcut. Aici avem plămânii pentru unii dintre voi. Atenție la căile respiratorii. Să nu fie vreo infecție a căilor respiratorii, să nu fie tuse. Atenție la tuse. Atenție la plămâni. Pentru alții dintre voi va trebui să luați o hotărâre. Este foarte simplu și foarte important. Iar pentru alții dintre voi sunt genunchii. Genunchii pentru care s-ar putea, pe de-o parte, să aveți nevoie de o operație sau cel puțin să mergeți la medic să faceți o terapie. Nu m-aș grăbi către operație neapărat. Există o posibilitate aici de terapie. Masaj, nu știu. Un profesionist vă poate spune mai multe despre asta. Mai luăm o carte. Vedeți că intră Jupiter în Gemeni aici, va face mai mult haos pentru unii dintre voi decât lumină. Iar aici avem confort, comoditate, vedeți? Să ieșiți din starea asta de confort pe care o aveți, dar nu de confort, de a vă complace în situațiile recurente. Să îndrăsniți. Aici este vorba despre a îndrăsni. Să visezi cu ochii deschiși, nici nu îndrăznesc să visezi cu ochii deschiși, ba da, pentru că tot ceea ce îți imaginezi deja există. Spunea cineva, tot ce îți imaginezi tu este potențialul tău cel mai înalt. Singurul motiv pentru care nu poți ajunge acolo ești tu. Nu te-ai hotărât. Iar aici este vorba și despre o terapie, un tratament, o locație unde să mergeți pentru terapie, tratament. Talismanele. Ia uite. Plămânii, tristețe. Să eliminați tristețea și să aveți grijă. Aveți un conflict pe partea asta de tristețe, dar și de voce. Și de voce. Atenție că suntem pe sezonul Taurului și Taurul guvernează cântatul, spre exemplu, dar Gemenii, vorbirea. Uite, să vă liniștiți un pic. Este agitație aici. Cu cât vă liniștiți mai mult, vă apreciați mai mult, cu atât mai bine. Pentru alții dintre voi și iubirea de sine vă ajută în această perioadă, dar și faptul că auziți că cineva vă iubește vă ajută. Sau dacă ați ști că cineva vă iubește, v-ar ajuta mai mult. Important este să vă iubiți voi pe voi. Pentru alții dintre voi poate fi acea declarație de dragoste care vă schimbă așa starea, viața. Uite, să faceți tot posibilul să urcați, să avansați, să progresați, să studiați, să vă autodepășiți. Fie că este vorba despre cursuri de calificare, fie că este vorba despre ceea ce spuneți, ceea ce gândiți. O vizită pe care o puteți primi sau alții dintre voi, atenție să nu pierdeți transportul, avionul, dacă mergeți în vreo călătorie, atenție la bagaje. Uite, o aventură, ceva inedit, să îndrăzniți să visați mare. Pentru că se liniștește o situație, se calmează apele. Pentru alții dintre voi veți putea depune niște acte la care vă gândeați. Veți avea acolo un rezultat bun. Este doar o chestiune de timp. Mai durează puțin. Vedeți, calul acesta este în galop. Dar aici energia vă spune să
Să nu acționați așa subit, să meargă încet, nu în galop. Se repară ceva. Aveți o reparație de făcut, care se repară. Motivul este unul absolut hilar. Veți găsi o soluție. Pentru alții dintre voi, cineva își va cere scuze, dar într-un mod absolut copilăros. Vă bufnește râsul când auziți. Pentru unii dintre voi este o călătorie din asta inițial, iar pentru alții dintre voi veți vedea calea, drumul, cu vorbă bună, prin vorbă bună. Uite, veți fi căutați, veți vorbi, veți sta de vorbă, la o cină, amiabil, într-un cadru armonios, fără ceartă, ceva care crește. Iar pentru alții dintre voi veți face o călătorie care vă eliberează, pur și simplu va fi revelatoare. Pasărea Phoenix, care vorbește despre această transformare fabuloasă, vedeți gărgărița, o schimbare completă de direcție, completă, care este cu victorie. Aveți un triumf. Sunteți binecuvântați, veți avea cum să ieșiți dintr-o situație sau cum să faceți ce aveți voi în minte acolo, o relocare. Acesta este și Jupiter, săgetătorul, din nou eremitul și aici avem moartea, că tot ne-a apărut. Gândiți-vă bine, pentru că puteți transforma tot, veți avea foarte spirituală povestea, o mare șansă să rezolvați niște lucruri. Se mișcă cățelușa mea, vărsătorul. Acum cât retrogradează Pluto și până în octombrie tot retrograd va fi, G și S. Veți avea energie, veți avea cum să susțineți ceea ce vă doriți, dar va trebui să vă eliberați de programe vechi. Nu cred că așa, vreau neapărat așa, deci de condiționări pe care vi le-ați pus tot voi sau pe care le-ați căpătat de-a lungul timpului. Săgetătorul, poate aveți de-a face cu vreun săgetător sau poate fi vorba despre acest Jupiter în Gemeni, care atunci când intră, se deschid așa dintr-o dată oportunitățile. Mai poate fi vorba și despre un leu. Să învățați, când faceți un lucru, când vă doriți ceva, să vă gândiți la toate perspectivele și la ceilalți ca parte din comunitate. Și aici cel mai bun exemplu este următorul. Dacă îmi fac o casă, să mă gândesc că pe acolo, printr-o cameră, aș putea găzdui pe cineva la nevoie în caz că s-ar produce vreun eveniment din ăsta catastrofic. Cam despre asta este vorba cu simțul civic și cam asta ne cere Jupiter în acest moment să facem cu Uranus, dar cel mai mult Pluto, simț civic. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!